amintești când erai copil cât de interesantă era lumea pentru tine? Fiecare lucru la care te uitai ți se părea minunat și construiai lumi fantastice doar cu puterea gândului. Nimic nu părea imposibil, de la o scară de argint până la rochiile diafane de prințesă și castele în culori pastelate cu miros de turtă dulce. Viața văzută prin ochi de copil înseamnă mirosul cozonacilor proaspăt scoși din cuptor sau perele moi și aromate. Toate acestea fac parte din viața privită prin ochii copiilor. Nu-i așa că acum, toamna, îți este dor de gustul copilăriei când bunica te aștepta cu dovleac copt în soba cu lemne? Sau de poveștile fermecate citite de părinți și bunici? Mușchetari, prințese și multe alte personaje atât de îndrăgite de copiii de pretutindeni, precum Albă ca zăpada, Pinocchio, Geppetto. Prinți și prințese, regi și împărătese, scufițe roșii, urși păcăliți de vulpi și rete, moși și babe, cocoși sau broscoi fermecați. Elevii Centrului Școlar Lacrima ne arată zi de zi cum se vede viața prin ochii lor. Ei cred în basme, magie, povești cu prinți și prințese și tot ei ne arată zi de zi ce înseamnă inocența, jocul, bucuria lucrurilor simple, curiozitatea neobosită și explorarea continuă.